Suntem de la serviciul de domiciliu, pe Romford și Londra și avem o surpriză pentru tine. Putem intra? Da, intrați. Mulțumim frumos. Pune și pe asta, pe ce om, care zic că e... Asta e mai important. Da. Dar după. Nu, după! Nu, cer. Cer, nu. La mulți ani, să fiți sănătoasă. Am înțeles că vine vârsta de 18. Avem o surpriză pentru tine de la cineva drag, care vrea să te surprindă și pare foarte rău că nu este alături de tine în seara asta. Ar fi vrut, dar nu s-a făcut. Ce? Că nu te aud la pe tine. Păi, să vedem o surpriză de la cine e, nu? Da. Hai, avem o melodie. La sfârșit, azi mă buc de chefuit. Cu toți prietenii ce am făcut 18 ani. Așteptarea la sfârșit, azi mă buc de chefuit. Cu toți prietenii ce am făcut 18 ani. Am făcut 18 ani și azi mă petrec cu ei. Cu prietenii mei, sus, sus, toate pahare le-am spus. Să curgă șampania, azi e ziua mea. Este melodie, nu cred că o să vă Am ajuns la majorat și azi mare chef am dat. Nu odată în viață am și eu 18 ani. Asta da petrecere, goli în toate sticlele. Până la ultimul pahar, așa la 18 ani. Am făcut 18 ani și azi mă petrec cu ei. Cu prietenii mei, sus, sus, toate pahare le-am spus. Să curgă șampania, azi e ziua mea. Am făcut 18 ani și azi mă petrec cu ei. Cu prietenii mei, sus, sus, toate pahare le-am spus. Să curgă șampania, azi e ziua mea. Am făcut 18 ani și azi mă petrec cu ei. Cu prietenii mei, sus, sus, toate pahare le-am spus. Să curgă șampania, azi e ziua mea. Păi, oprește. De pauză puțin. Ne poți spune? Vreau să te-ai dat Vezi seama care de la cine continuăm. e surpriza? Ba da. Nu? Nu ți-ai dat seama? Stai. Că vedem imediat de la cine e. Dacă nu ți-ai dat seama, o să vezi. Draga noastră Bianca, cu toate că nu am reușit să ajung să fiu alături de tine la cel mai frumos moment al vieții tale, doresc să te felicit cu ocazia zilei tale de naștere și frumoasei vârste de 18 ani. Îți doresc să fii o persoană liberă, la fel cum este o pasăre, să fii un om înconjurat de fericire, fie ca soarele să strălucească pentru tine, viața să-ți fie plină de zâmbete, frumusețe, noroc, iubire și mari oportunități. Indiferent de greutățile pe care le vei întâlni, să mergi mai departe, pentru ca fiecare vis să devină o realitate. Distracție plăcută și la mulți, mulți ani, te pup! Acum ai văzut de la cine e, nu? Da. Puneți-o, Doriță. Ne bucurăm că ai reușit să aducem emoții în seara asta.